Bun, de salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din GTA San Andreas Single Player. Vom continua în jocul. Acest episod nu va fi cine știe ce lung, pentru că na, e noaptea, e școală, am ore de dimineață și mi-e foarte somn. Ce? Suntem gata. Dă-le nevoie. Dă-le nevoie. Dă-le. Stai un pic, că vreau să o armă. Măcar. Uite-l pe ăla. Iolo! Foc! Calcă-l! Tragi! Mai că nu să faci, mă? Tragi în ăștia. Ce străbunție, Ryder? Scapul al tău de liebine. Iolo! Foc! Ce? Bă, ce-am două stele? Da, stai că am omorât când. Se vezi acum cum apar miraculos. Fața mea. Uite. Bă, ce am zis? Ce am zis? Uite. Uite. Iepurele. Băi. Dă-ți. Bă, ești prost că n-am bani. Da. Yeah, Grove is back, man. Grove is back. Yeah, for sure. They was slipping, man. Man, I'm shocked you ain't get us killed, CJ. Let me check myself. Am I dead? Hey, Carl, ignore that motherfucker. You did good today. You're down with the Grove and the Ballers know it. So watch yourself from now on, CJ. Yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later. Here, take this. Go get yourself some beers. Ce am? Ei, mai facem. Sweet! Smoke! Bun, dăm skip. Da, aici trebuie să găsesc o mașină repede. Vreau să-mi parchez o mașină, că știam că sunt... Bun, iau pe asta. Jos, mă. Căruță. Tot. Ce mă, de ce nu foarte mult. Hai, chiar n-ai chef să fac videoclipuri. Da, am uitat că vreau să zic ceva în videoclipul ăsta. Că o să zilnic o să pun un videoclip dintr-o serie ceva mai mare. Opa. Fii atent, bă, că am uitat să-mi pun. Să fac cu VIX. Bun. Ce-ai străzit? Bun. That's my brother. Get a car, we'll meet you out front. Uite. Bun, mi-am luat câteva glonțe. Opa, ce scoți pe ea? Uite-te, bă! Știi?
Boom blasting on green ain't no way to run the town. She got a sister, CJ. You want her now? Bă, ești verde de-al meu. Bă, e verde de-al meu. Adică nu-i moc sau ceva. Cam ciudat. Mă rog. I see you inside, baby. Man, this set tripping is killing the families. You did good back there. Hey, I'm a Johnson boy. Hey, I got unfinished business. Big love. E bine, mă. Să fie. Bun. Hai. Dacă mai mereu. I'm tired of you not listening to me, girl. And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I want to see. It just ain't right you seeing some cello motherfucker. Oh, what? A no-good, narrow-minded hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong? Let me guess, sweet. Nu pot să dau skip. Te doi. Și tu. Și tu. Spargem gardul, spargem gardul. Parcă-mi filmuți. Hai să ne băgăm ceva. Dar nu prea cred că pot. Nu, știi ce, las așa cu frumos. Nu trebuie să mă griji să nu ciupesc. Dă-te! Dă-te, dă-te, dă-te! Nu. Că am lovit. Bă, dar ia virajele foarte greu. Care e? Parem și noi pe ceva mai mult. Da? E. Ei, stai. Hai că parem așa. A fost bine. Din nou.
good for a beginner, eh? That shit was awesome. Uite ce nu știe. Stați că ne ducem să punem în garaj. La noi, asta cu să ne mai trebuiască. Ui! Nu, nu avem asta. Uite, frate, voci orfan! Mai că dacă mă dau jos la ei, s-o dus. Cam glanț, dacă spune. Ce de cap, mă, bă, nu le faci nimic, dar nu mă jur că mă duc la ei acum. Dar le iau toate glanțele. Dacă intra ele... Mai toate. Și să mergem la Big Smoke să mai facem o misiune și pleca. O, mă sună Cezar ăla, mă rog. Skip așa. Ce? I'm about to express myself like Charles Wright. Express yourself. Express yourself. You don't never need help from Mâine o să filmez cu Battlefield Bad Company 2, mă gândeam să filmez o oră. Don't worry about it. Hey, it ain't Jeffrey no more. It's OG Loke. OG Loke. Oh yeah, he's a real gangster now. I see. And what do he do? Anything he could get thrown in jail for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit. Bun. Nu schimb, What's your plan, big gangster? Now you a free man and all. Man, I ain't free. Papa roll over to line me up with a job. Motherfucker always trying to keep a player down. You got that right. Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician. Coming up in the world, huh? Just a stepping stone to greatness. Love is the message. I used to be endangered, but the funk has brought me back. Now I'm a special species, the Funktopus, and I'm all about sloppy seconds. Și uite așa am făcut și eu niște bănuți. De la ăla am ajuns la ce? Am uitat că nu-mi place. Iată ce chiar. Bă, te niște pistoale. Nu am ceva, nu? E bine. Dăm skip. O, ce? Ooh, chase me. Mă, eu vă stragi bine. Cât e... Bine, nu contează dacă... La această misiune nu contează dacă l omorâți de pe bicicletă sau nu. Contează doar să aveți grijă să nu-l omorâți pe OG-Loc, că se mai prost să leacă și cade. Opa! Bun. Bă, trebuia să... Bă, nu. Nu se putea. Fără traficul ăsta infernal. Nu că mă descurc binișor. Față de alte dăți. Toată asta are o țintă. Dă toată voia. Ia te văd ce felul ăla. Nu. Da. Nu bun. Nu mă fac că trag și eu.
fix atunci când e lângă noi, atunci nu trage noi, știi? Nu am dat cu tu viață, bă, mă. Nu, că și nici eu nu mai am viață. Bă, să trage noi sau ce, bă? Eu nu m-am prins. Să trage noi, fii atent, bă, și cine a făcut. Trage-ne cu care. Dacă foloseam codul până acum era mult, da. E, da. Nu ești bun de mic. Dă-mi cu apă, trag și eu. Uite că nu mai are. Hai, că mai are o leacă de și pugă și... Nu gata, mă mor cu ăla. Vino, urcă odată. Ce vrei, mă? Dacă-ți bag un lanț în gură. Veniți încoa, veniți încoa, hai. Bun, banii la mua. Ce strămân? Bun, să uite pe asta. Așa, tragem toți. Da. Acum mi-a trecut prin minte ca să fac sesiuni mai lungi de San Andreas single player, dar să le pun mai rar. Adică unul pe săptămână. Da, și o idee. Ar trebui mai multe să bag la Battlefield. Bun, hai că mă ajungi. Lede? Bun, și cam atât și cu episodul. Mi-au dispărut stelele. Și cam atât și cu episodul ăsta, sper că v-a plăcut. Nu uitați să like, comment, share, subscribe și ne revedem data viitoare cu un nou episod. Ciao, les, pa, pa. Nu, hai, mă, vă ține. Hai că am pus codul. N-aveți ce să-mi faceți. Oricât aș trage în voi, poliția nu vine după mine. Hai. Atât. Papa, ia veni și voi. Bun! Fai! Da.